O zi tensionată în nordul Europei, în care mai multe țări au raportat drone neidentificate deasupra unor locații critice, în timp ce Ucraina a atacat adânc în rețeaua energetică a Rusiei. Kievul a combinat atacurile cu drone cu rază lungă de acțiune cu acțiuni constante în prima linie și o serie de semnale diplomatice, avertizând Moscova că orice încercare de a bloca alimentarea cu energie electrică a Ucrainei ar avea consecințe simetrice. Președintele Volodymyr Zelensky a declarat că Ucraina i-a înmânat președintelui Trump o listă de arme de 90 de miliarde de dolari și este pregătită pentru acorduri separate, inclusiv rachete de croazieră precum Tomahawks, argumentând că livrările rapide ar accelera saturația apărării aeriene și capacitatea de atac cu rază lungă de acțiune. Zelensky a avertizat că, dacă Rusia încearcă să arunce Kievul în întuneric, Moscova se va confrunta cu o pană de curent comparabilă, considerând atacurile Ucrainei asupra logisticii energetice drept o descurajare legală împotriva atacurilor asupra infrastructurii civile. Forțele ucrainene au continuat să interzică rutele de aprovizionare rusești în apropiere de Pokrovskei și Mirnohrad cu atacuri cu drone FPV, complicând livrările de muniție inamice și rotațiile unităților. Drone cu rază lungă de acțiune ale Serviciului de Securitate al Ucrainei, SBU, au lovit stația de pompare a petrolului Tingovatovo-2 de lângă Konar, în Republica Ciuvașă a Rusiei, forțând închiderea unui segment al conductei Cuibușev-Tihoreț și complicând fluxurile de combustibil pentru efortul de război. Regimentul 412, Nemesis, al forțelor de sisteme fără pilot ale Ucrainei a lovit depozite de muniții și parcări de vehicule, cu o lovitură inițială de precizie care a străpuns un acoperiș, iar o atac ulterioară a finalizat demolarea, dovada unor tactici coordonate de atacuri multiple. Narațiunile pro-Kremlin de la ONU au repetat afirmațiile că Ucraina nu își va recâștiga teritoriul și că NATO încercuiește Eurasia, însă prezența redusă a subminat încercarea Moscovei de a proiecta un impuls diplomatic. Zelensky spune că Rusia a lansat aproape 500 de drone și peste 40 de rachete asupra Ucrainei. Atacul masiv al Rusiei asupra Ucrainei a durat mai mult de 12 ore în noaptea de 27 spre 28 septembrie, lansând aproape 500 de drone de atac și peste 40 de rachete, inclusiv rachete Kinjal. Potrivit președintelui, principalele zone ale atacului inamic au fost Kievul și regiunile Zaporizhia, Hmelnitski, Sumy și Odessa. În prezent, se știe că 4 persoane au murit la Kiev, inclusiv o fetiță de 12 ani, iar în Ucraina există cel puțin 40 de răniți, inclusiv copii. Acest atac josnic a avut loc practic la sfârșitul săptămânii adunării generale a ONU și exact așa își declară Rusia poziția reală. Moscova vrea să continue lupta și uciderea și merită doar cea mai dură presiune din partea lumii. Kremlinul beneficiază de continuarea acestui război și teroare atâta timp cât are venituri din energie și o flotă din umbră în funcțiune. Vom continua să ripostăm pentru a priva Rusia de aceste oportunități de a câștiga bani și a o forța să intre în diplomație. În Moldova se desfășoară alegeri parlamentare importante pentru cursul țării. Secțiile de votare s-au deschis pe 28 septembrie la ora 7 în toată Republica Moldova și vor rămâne deschise până la ora 21. Votarea la secțiile de votare din străinătate pentru diaspora din Asia a început chiar mai devreme, la ora locală. Moldovenii vor alege 101 membri ai Parlamentului pentru un mandat de 4 ani. La alegeri participă 14 partide, 4 blocuri electorale și 4 candidați independenți. Pragul pentru partide este de 5%, pentru blocuri, 7%, iar pentru candidații independenți, 2%. Pentru prima dată în cadrul acestor alegeri, votul prin corespondență este disponibil pentru cetățenii moldoveni în 10 țări. Un total de 301 secții de votare din 41 de țări sunt disponibile în străinătate. Este demn de remarcat faptul că alegerile anterioare au demonstrat că majoritatea covârșitoare a diasporei moldovenești susține cursul pro-occidental al țării, voturile acestora fiind cruciale pentru Partidul de Guvernământ Acțiune și Solidaritate. 12 secții de votare de pe malul drept al Niprului au fost deschise pentru cetățenii din Transnistria, care susțin în principal forțele pro-ruse. Este demn de remarcat faptul că locațiile mai multor dintre aceste secții de votare au fost schimbate în ultimul moment, invocând motive de securitate, împiedicând efectiv accesul.
Înainte de aceasta, autoritățile Transnistriei nerecunoscute au acuzat Chișinăul de provocare în legătură cu repararea tuturor celor 7 poduri peste Nistru, ceea ce ar putea împiedica și accesul alegătorilor. Președinta Maia Sandu și guvernul, la rândul lor, au declarat de mult timp că se așteaptă la încercări de amploare din partea Rusiei de a influența alegerile pentru a aduce la putere forțe prietenoase și a perturba integrarea europeană a Moldovei. Bloomberg a dezvăluit un plan rusesc de influențare a alegerilor din Republica Moldova. BBC a publicat o investigație privind dezinformarea preelectorală din Moldova, finanțată de Rusia, iar Reuters a relatat despre cum preoții ortodoxi din Republica Moldova au fost invitați sistematic în pelerinajuri fastuoase la Moscova și apoi li s-au oferit bani în schimbul răspândirii de propagandă favorabilă Kremlinului în rândul enoriașilor lor. Tactici insidioase, un atac masiv cu rachete și drone rusești a ucis cel puțin 4 persoane și a rănit 68 de persoane la Kiev, în regiunea înconjurătoare și în Zaporojie. Tactici insidioase, o sete inumană de suferință umană, a declarat Regina Harkienko, șefa interimară a Consiliului Local Zaporizhia, în dimineața de după atac. Viața de ieri încă mocnește în ferestre, fotografiile cuiva, jucăriile copiilor, cărțile. Oamenii au suferit, iar orașul își numără din nou rănile. Explozii au fost raportate și în regiunea Hmelnitski din Ucraina. Guvernatorul Serhii Tiurin a confirmat că apărarea aeriană a fost activă deasupra regiunii în timpul atacului, dar a declarat că rapoartele preliminare nu au indicat nicio victimă. Polonia a trimis avioane de vânătoare în misiune ca răspuns la atacul în masă, așa cum a făcut-o și anterior când atacurile rusești au amenințat vestul Ucrainei. În timpul unui atac în masă din 10 septembrie, Polonia a doborât mai multe drone rusești care au trecut granița și au încălcat spațiul aerian polonez. Observatorii de zbor au raportat că Polonia a închis pe 28 septembrie spațiul aerian deasupra orașului Lublin și Rzeszów din cauza activităților militare neplanificate legate de asigurarea securității statului. Dronele SBU au închis o stație de pompare a petrolului în Republica Ciuvașă a Rusiei potrivit surselor My Ukraine, în noaptea de 27 septembrie, drone cu rază lungă de acțiune ale Centrului Central de Operațiuni Specializate, al SBU au fost folosite pentru a viza stația de pompare a petrolului Tinhovatovo, situată la 1000 de kilometri de Ucraina, în satul Konar, Republica Ciuvașă, Rusia. Din propriile surse, SBU a primit confirmarea informațiile despre un atac asupra stației de pompare NR-1, cu ardere ulterioară. Transportul de petrol prin această stație de pompare este suspendat în prezent. SBU continuă să impună sancțiuni împotriva sectorului petrolier din Rusia, ceea ce aduce țării agresoare superprofituri care sunt folosite pentru războiul împotriva Ucrainei. Lucrările de reducere a numărului de petrodolari din bugetul rusesc vor continua, a declarat o sursă informată din cadrul SBU. O stradă din Kiev a fost complet distrusă după atacuri aeriene. Rachetele și dronele rusești au lăsat o parte din capitala Ucrainei în ruine. Clădirile s-au prăbușit, mașinile au ars, iar echipele de salvare scot supraviețuitorii de sub dărâmături. Cerul nopții de deasupra Kievului s-a înroșit din cauza incendiilor, în timp ce orașul se confrunta cu unul dintre cele mai grele atacuri din ultimele săptămâni. 7 tancuri, 45 de sisteme de artilerie și peste 1000 de ocupanți. Statul Major General a anunțat pierderile rusești la data de 28 februarie 2025, în ziua 1313 a războiului din Ucraina. În ultimele 24 de ore, trupele ruse au pierdut 1110 ocupanți uciși și răniți, precum și 640 de unități de echipament militar, după cum se observă în această imagine. Potrivit analiștilor Deep State, în ultimele 24 de ore, rușii au avut un avans minor de aproximativ 3 km² în regiunea Zaporojie. Concluzii cheie ale analiștilor Institutului pentru Studiul Războiului: penuria de benzină continuă în Rusia și Ucraina ocupată din cauza atacurilor repetate ale Ucrainei asupra rafinăriilor de petrol rusești. Partenerii occidentali ai Ucrainei continuă să ofere ajutor militar Ucrainei, inclusiv prin achiziționarea de arme americane. Purtătoarea de cuvânt a Ministerului Afacerilor Externe, MAE, rus, Maria Zaharova, a dat vina în mod absurd pe Ucraina,
pe 26 septembrie, pentru incursiunea dronelor rusești în Polonia din 9-10 septembrie și pentru incursiunea dronelor rusești în România din 13 septembrie. Oficialii europeni continuă să raporteze drone neidentificate care operează în spațiul aerian NATO. Forțele ucrainene au avansat recent în nordul regiunilor Sumi și vestul regiunii Zaporizhia. Forțele rusești au avansat recent în zona tactică Dobropilia și în apropiere de Siversak, Pokrovskei și Novopavlivka. Dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!